Zilele trecute au fost inaugurate lucrările care au vizat igienizarea și readucerea conductei de apă la fântâna cu 12 ciucioare din Baia de Aramă. Pentru reamenajarea acestui loc cunoscut drept un simbol al localității s-a muncit luni la rând, pentru că a fost nevoie de refacerea aducțiunii cu apă. Fântâna cu 12 ciucioare din localitatea Baia de Aramă a fost reabilitată. Cunoscută drept un simbol al localității, fântâna a fost construită în anii 30. Apa era adusă direct din Munții Cernei printr-un sistem de canalizare realizat din conducte de lut, care în timp se deterioraseră. Face față frumoasă și mănăstirii orașului Baia de Aramă această fântână și e păcat că o perioadă de circa 15 ani, această fântână a fost lăsată în părăsire. Conducta de beton de aducțiune a fost deteriorată prin grija, să zic așa, în ghilimele, a unei societăți forestiere care a tras lemne și a spart tuburile. De asemenea, oamenii cu neglijența lor și mai ales a fost abandonată după ce localitatea a fost racordată la rețea de apă potabilă. Consider că este o mare bucurie pentru întreaga urbe Baia de Aramă acest eveniment de astăzi, deoarece întorcându-ne cu peste 100 de ani în istoria acestor locuri, atunci când orașul era condus de către domnul primar Mihalache Predescu, de către prefectul Iulian Predescu și păstorit de tatăl lor, părintele Ioan Predescu, s-a făcut această impunătoare fântână, care era unică în județul nostru prin faptul că apa a fost adusă prin conducte de lut, fiind singura apă purificată din județ. Din ce în ce, orașul Baia de Aramă florește și mă bucur enorm că domnul primar a reușit să dea fântânei drumul cu 12 ulcioare. 12 ciucioare. Știți ce înseamnă 12 ciucioare? Păi, 12 guri. Sunt cei 12 apostole ai lui Iisus Hristos. E o cinste pentru noi și pentru mine în calitate de consilier că am reușit să scoatem în evidență acest loc istoric. Pentru reabilitarea acestui loc s-a muncit luni la rând, căci a fost nevoie de refacerea întregului sistem de aducțiune cu apă. Este o emblemă a orașului, au fost multe impedimente. Mulțumesc bunului lui Dumnezeu că într-un final am reușit. Mulțumesc tuturor celor care s-au implicat, mulțumesc colegilor mei și să dea Dumnezeu să fim sănătoși și să ne bucurăm de, așa cum spuneam, o emblemă a orașului Baia de Aramă. Fântâna cu 12 ciucioare este situată chiar lângă mănăstirea din Baia de Aramă și ea un obiectiv și un simbol pentru zona de munte.